Salut YouTube și bine v-am găsit la un nou tutorial de magie. În acest episod o să învățăm un truc în care este tot un fel de a-ți ghici cartea, să ghicești cartea cuiva. Ok, în primul rând, spectatorului dați pachetul vostru de cărți ca să le poată amesteca, să zic așa, da? Le amestecă, le rupe, poate să facă ce vrea el cu ele. Pe urmă, îi dați să aleagă o carte, da? Eu o să aleg cartea asta. Când îi faceți trucul, voi să nu vă uitați la cartea care o alegeți, doar el să se uite la ea, da? Este așa, un 5. Pe urmă, vă uitați la ultima carte. După cum vedeți, este un as. Trucul e foarte simplu, fiindcă eu o să iau acest 5 și o să-l pun peste asta. Să țineți minte care este ultima carte, dar când faceți voi trucul, să nu vă uitați așa la ultima carte, că se poate să-și dea seama, trageți așa un ochi cumva și puneți înapoi cărțile, da? Luați 5-ul și îl puneți peste asta, da? Acum, puteți să rupeți, să-l amestecați, dar eu vă zic mai bine să rupeți, să nu amestecați. Rupeți pachetul și puneți peste, da? Din partea mea puteți să și amestecați. Da? Acum, cum o să facem să-i ghicim cartea? E foarte simplu. Începi să dai cărțile în jos. Uitați-vă aici. Fiți foarte atenți. Foarte, foarte atenți. Și o să vedeți cartea imediat. Tot dați cărțile în jos. Uitați ce am găsit noi. Uitați aici ce este. Voi nu o să știți care este cartea, dar înainte de as, orice carte este înainte de ultima carte, înseamnă că este cartea pe care a extras-o el. Vedeți? Deci este un truc foarte simplu. Poate să-l facă orice amator. Da? Deci cum am descoperit? Voi dacă o să dați, poate o să puneți cartea jos, dar o să vedeți următoarea carte și atunci o să vă dați seama că aici este 5-ul. Mulțumesc că m-ați vizionat și astăzi și like, subscribe, comment. Putem să facem împreună 10 like-uri? Eu cred că putem, dar asta este decizia voastră și dacă se poate și 3 subscribe-uri. Oricum vă mulțumesc, prieteni. Salut!